Sunt un om de carne și de vis, de pământ și cer. Nimeni încă n-a ucis partea mea de mister. Am văzut și trenuri cum s-au dus fără de folos. Ficțiunea a fost sus, iar noi toți vom pe jos. Sunt un om, sunt real, între nuntă și final. Libertatea mea e libertatea ta. Liber sunt, nesupus, sunt un om spre polul plus, iar deasupra mea doar Dumnezeu va sta. Vreme este să dărâmi de vrei, vreme să zidești. Poți să alegi un deal cum ei, dacă știi cine ești. Am văzut nebuni și înțelepți, arcafișa. Clipa ta că nu aștept, sună așa cuiva. Sunt un om, sunt real, între nuntă și final. Libertatea mea e libertatea ta. Liber sunt, nesupus, sunt un om spre polul plus, iar deasupra mea doar Dumnezeu va sta. Vino și tu și desparte vremea cea bună de vremea cea rea. Să ardă sus ca pe un altar floare deja. Copiii sunt viitorul nostru. Copiii sunt cea mai bună resursă de care trebuie să ne îngrijim cu mare atenție. Ei sunt motorul creșterii economice viitoare a României și a Uniunii Europene. Sunt un om de carne și de vis, de pământ și cer. Nimeni încă n-a ucis partea mea de mister. Am văzut și trenuri cum s-au dus fără de folos. Ficțiunea a fost sus, iar noi toți vom pe jos. Sunt un om, sunt real, între nuntă și final. Libertatea mea e libertatea ta. Liber sunt, nesupus, sunt un om spre polul plus, iar deasupra mea doar Dumnezeu va sta. Vreme este să dărâmi de vrei, vreme să zidești. Poți să alegi un deal cum ei, dacă știi cine ești. Am văzut nebuni și înțelepți, arcafișa. Clipa ta că nu aștept, sună așa cuiva. Sunt un om, sunt real, între nuntă și final. Libertatea mea e libertatea ta. Liber sunt, nesupus, sunt un om spre polul plus, iar deasupra mea doar Dumnezeu va sta. Vino și tu și desparte vremea cea bună de vremea cea rea. Să ardă sus ca pe un altar floare deja inima ta. Sunt un om, sunt real, între nuntă și final. Libertatea mea e libertatea ta. Liber sunt, nesupus, sunt un om spre polul plus, iar deasupra mea doar Dumnezeu va sta.
ocazia Zilei Europei și, bineînțeles, cu ocazia Lunii Europei, lună în care în Europa se desfășoară alegeri europarlamentare. Astăzi am vrut să beneficiem de talentul copiilor de la clasele primare și să îi bucurăm cu această ocazie. Nu este un gest politic neapărat, este doar un gest pentru bucuria copiilor și pentru satisfacția lor de a avea o acțiune. Ei, după cum vedeți, au participat într-un număr foarte mare, deși eram puțin speriați de faptul că vremea o să ne fie potrivnică, totuși astăzi a fost o zi foarte reușită și foarte plăcută atât pentru noi, cei care desfășurăm acțiuni pentru Ziua Europei, cât și pentru cei care participă. Dorim din tot sufletul ca acești copii să se bucure de această zi și sperăm să mai realizăm astfel de evenimente și cu alte ocazii, nu neapărat cu ocazia unor alegeri, ci doar pentru bucuria copiilor și a familiilor lor, pentru că în același timp să știți că am observat că s-au bucurat foarte mult și părinții, pentru că au fost scoși la evenimente, nu neapărat acelea care se fac ocazional de 1 iunie, de Moș Crăciun și evenimente obișnuite. Deci s-au bucurat foarte mult.